Rușii se dau la propriu de ceasul morții să cucerească estul Ucrainei până la alegerile din martie 2024, în special vor să cucerească regiunile Donetsk și Luhansk și de aici vine și rata de pierderi zilnice imense de circa 1000 de militari pe zi. Efortul ofensiv anticipat rusesc din iarna-primăvara anului 2024 este în desfășurare în zona de graniță a regiunii Harkov-Lugansk. Generalul locotenent al Direcției Principale de Informații Militare Ucrainene GUR, Kirilo Budanov, a declarat la 30 ianuarie că ofensiva rusă în Ucraina este în desfășurare și că forțele ruse urmăresc să ajungă la râul Zebereț, în zona de graniță a regiunii Harkiv-Lugansk și la granițele administrative din regiunea Donetsk și Lugansk. Budanov a prognozat că forțele ruse nu vor reuși totuși să atingă aceste obiective și probabil că vor fi complet epuizate până la începutul primăverii. Declarațiile lui Budanov sunt în concordanță cu observația Institutului pentru Studiul Războiului că forțele ruse au intensificat operațiunile ofensive de-a lungul acestei axe de la începutul lunii ianuarie 2024. Forțele ruse au făcut recent câștiguri tactice la sud-est de Kupiansk, de-a lungul rutei critice Kupiansk-Svatove și par să crească atacurile către râul Oschil. Forțele ruse vor putea probabil să-și asigure câștiguri suplimentare la nivel tactic în zona Kupiansk, dar este puțin probabil să fie capabile să traducă aceste câștiguri tactice în manevre mecanizate mai largi, necesare pentru progrese semnificative din punct de vedere operațional, care ar putea captura mai mult teritoriu în regiunea Harkiv și ar putea împinge către Lugansk și de asemenea către frontierele administrative ale regiunii Donetsk. Institutul pentru Studiul Războiului a observat că elemente ale Armatei a de tancuri de gardă a Districtului Militar de Vest și ale Armatei a 6-a de arme combinate sunt active în zona Kupiansk și au fost capabile să urmărească atacuri frontale conduse de infanterie, dar nu și-au demonstrat capacitatea de a efectua manevre mecanizate la scară largă de când au fost dislocate pe această axă în urmă cu un an. Institutul pentru Studiul Războiului ne promite că va publica în curând o analiză operațională mai detaliată a situației pe această axă Harkiv-Lugansk, iar vicepreședintele Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitry Medvedev, a făcut comentarii jignitoare și inflamatorii despre Japonia, în timp ce a afirmat drepturile Rusiei asupra insulelor Curile disputate, probabil ca parte a eforturilor mai ample ale Kremlinului de a demonstra că sprijinul Rusiei față de China împotriva sistemului de alianță al Statelor Unite din Indo-Pacific este irelevant. Prim-ministrul japonez Fumio Kishida a declarat pe 30 ianuarie că sancțiunile japoneze împotriva Rusiei și sprijinul pentru Ucraina vor continua, dar că Japonia este interesată să-și rezolve problemele teritoriale cu Rusia și să semneze un tratat de pace cu Rusia. Japonia nu a semnat niciodată un tratat de pace oficial cu Uniunea Sovietică după sfârșitul celui de-al doilea război mondial. Vicepreședintele Consiliului de Securitate al Rusiei, Dmitry Medvedev, a răspuns declarației lui Kishida și a susținut că insulele Curile în litigiu sunt rusești și că chestiunea teritorială dintre Rusia și Japonia despre insulele este închisă conform Constituției rusești, referindu-se la amendamentul adus Constituției rusești în 2020, care a interzis concesiile teritoriale. Medvedev a susținut că Rusia va dezvolta activ insulele Curile și că rolul lor strategic va crește pe măsură ce Rusia staționează noi arme acolo. Rusia instalează infrastructură militară în insulele Curile, cel puțin din 2015, iar Medvedev a folosit un limbaj extrem de ofensator pentru a sugera că Rusia nu va negocia cu Japonia despre insule și pentru a critica relațiile Japoniei cu Statele Unite. Iată de ce sancțiunile împotriva Rusiei trebuie să continue mult mai strict, pentru că doar falimentarea ei economică, va tempera poftele expansioniste și va dezumfla liderii bolșevici care stau în fruntea Kremlinului. Ziua 707 a războiului din Ucraina.
Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 31 ianuarie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei, din data de 24 februarie 2022, se ridică la aproximativ 385.230 de militari. În timpul ultimei zile, armata rusă a pierdut 1090 de soldați, 10 tancuri, 32 de blindate, 51 de sisteme de artilerie, numărul total al pierderilor rusești de tehnică militară ajungând la 6310 tancuri, 11757 vehicule blindate de luptă și 9195 de sisteme de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Șeful Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării al Ucrainei, GUR, generalul locotenent Kirilo Budanov, a declarat într-un interviu pentru postul My Ukraine că producția militară este în creștere în Ucraina. Bumbacul nu s-a oprit de mai bine de un an. Ascultă, faptul că va fi mai mult este și adevărat pentru că și industria noastră câștigă la amploare. În plus, Ministerul Industriei Strategice a crescut semnificativ producția, a declarat șeful Direcției Principale de Informații din Ministerul Apărării al Ucrainei. Bumbacul este probabil un termen folosit de Budanov pentru a se referi la producția de armament. De asemenea, Budanov speră că podul Crimeei va fi distrus în acest an. Ei bine, sper că da, nu are de ce să se plângă, trebuie să-și pună pur și simplu capăt zilelor, referindu-se la podul care leagă Crimea. După cum a raportat Army Inform, Kirilo Budanov a subliniat necesitatea de a continua presiunea asupra Rusiei, în special în Crimea, să atace din aer, să folosească drone de atac naval și să conducă operațiuni speciale secrete, a mai spus acesta. Potrivit Financial Times, liderii ai 5 țări ale Alianței Nord-Atlantice au cerut eforturi colective pentru înarmarea pe termen lung a Ucrainei. Scrisoarea a fost semnată de cancelarul german Olaf Scholz, prim-ministru danez Mette Frederiksen, prim-ministru ceh Peter Fiala, premierul estonian Kaja Kallas și prim-ministru olandez Mark Rutte. Voința de a lupta a Ucrainei rămâne neclintită și servește drept inspirație pentru noi toți cei care căutăm libertate și dreptate. Dar apar probleme importante. Ucraina nu are suficientă muniție de artilerie, iar angajamentele privind sprijinul militar riscă să nu satisfacă nevoile Ucrainei, se spune în scrisoare. Liderii au amintit că, la începutul anului trecut, Uniunea Europeană și-a asumat obiectivul ambițios de a furniza Ucrainei 1 milion de obuze de artilerie până la sfârșitul lunii martie 2024. Adevărul dur este că nu am atins acest obiectiv, dar nu putem pur și simplu să renunțăm la promisiunea noastră. Dacă soldații ucraineni vor în continuare să lupte, nevoia de muniție este mare, iar furnizarea de arme și de muniție către Ucraina, de către statele membre UE, este mai importantă ca niciodată, au subliniat aceștia. Scrisoarea subliniază că Uniunea Europeană și statele sale membre au sprijinit puternic Ucraina încă de la începutul invaziei pe scară largă a Rusiei și, datorită acestui fapt, Federația Rusă nu a reușit să-și atingă niciunul dintre obiectivele sale în război. În același timp, liderii țărilor le-au cerut partenerilor occidentali să-și dubleze eforturile pentru a se asigura că sprijinul pentru Ucraina va dura atâta timp cât este necesar. Potrivit acestora, ceea ce este urgent astăzi este furnizarea de muniție și sisteme de arme, inclusiv obuziere, tancuri, drone și echipamente de apărare aeriană. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.